Uite ăsta. Ăsta e. Așa de Deci acum e între, cumva semnul între astea. Hai să facem. Și acolo. Unde? A, dar nu... Alo, cum se numește acolo? Deci să vedem, poate că eu pus ceva la... Uite asta, o să fie așa, uite asta. La ăla, trebuie și la ăla. Hai să vedem. Deci, să facem. Care-i partea? Pe ce parte era?